Vă salut, băieți și fete! Azi facem un vlog. În vlogul de azi suntem de prima dată un vlog pe laptop. Nu o să ne jucăm ceva sau ceva care să nu ne uh, să fie foarte nasol pentru laptop. De data asta nu suntem conectați la televizor. Pe bune. E la fel ca la tine. Am și un prieten aici care mă deranjează pentru vlog. Roblox Game. Unde e? Roblox Top 3 Games. Să mi scrie lag? Nu prea. Hai să jucăm. Nu, să ne jucăm asta. Sper să nu se încălzească laptopul. Că dacă nu, am venit cu metoda fiuța magică de la NetherRPC. Pe canalul. Și mi s-a deschis. De ce am două Roblox-uri? Top Games Roblox. Pe bune, pleacă cu pusca aia de lângă televizor. Top Roblox Games. Dă-n. Hai, bă. Bă, mișcă foarte ok. Bă, pentru un laptop care nu are deloc lag. Hai! Gata! Am bătut unul care încercia. Da, să fie de tine. Vezi că sunt și polițiști pe aici. Ia fi tot mai atent. Ce s-a auzit? Nici mai mică idee. A scăpat cineva. O, da, nu mai vreau.
Îmi cer scuze dacă ne jucăm mai multe jocuri în același timp, dar acum ce să zic? Nu vă supărați, e primul episod, fac și eu ce pot. Bine, primul episod de pe laptop. Ok. Credeam că o să se miște mai rău decât credeam, dar s-a mișcat ok. Hai să intrăm pe jocul ăsta și să zicem România, hello, hi, România, România, România. România, România, România. Asta e ce este acolo pe bune. Aleu, până să încarcă. Am multe jocuri pe aici. Să jucăm asta. Mai l-am jucat, dar m-am resetat. Cred că o să ne jucăm foarte mult azi. De ce se încălzește laptopul din la un joc atât de... Mi-a început ventilatorul. Bla bla, play, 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 play. Asta ne duc. Asta e primul episod pe laptopul meu. O să vă dați seama că o să facem și eu la... După un an, doi, o să facem, cred că, și la un Acum, hai să vedem. Și link, nu, dacă vreți să vă jucați acest joc, aveți pe Roblox scrieți PC și căutați acolo până găsiți. Dar cea mai bună chestie am zice, și vă rog să dați un like și subscribe pentru 20 de ani de noroc. Bă, până ce faci pe acolo? Asta o să fie cel mai slab. Și bunica știe că e cel mai slab unitate centrală. Cea mai slabă, deci nici Roblox nu cred că merge. Aici nu avem. Nu, pe bune, trebuia să... Cea mai prostie unitate centrală. Ce să fac? Am jucat eu jocul ăsta, dacă mi-ar merge și mie mouse-ul ăsta mai rapid. De ce m-am dat eu la home? Supermarket. Acum să zicem, bă, wow, e cel mai scump, cel mai scump unitate centrală. Nu vin la... Nici cred că și până și bunica știe că e cel mai prost ca unitate centrală de pe lume. Până și bunica. Dar mergi! Nu mai am bani. Îl punem pe ăla. Ah, ok, ok. Haideți, haideți, haideți. Ok. Nu vreau niciun nume momentan. Hai, lasă-mă cu asta. Hai să punem și cea mai slabă placă video. Că doar asta o să meargă doar Roblox-ul. O să meargă în 10 PSS-uri.
Pe bune că nu zic eu acum că merge în 10. Nici are un ventilator. Și de nu mai zic. Asta arată. Hai să punem aici. Și spațiu. Bun. Ăsta o să ne facă 88 de dolari. Nu chiar 8. Atâta costă el, dar de fapt e de vreo 10 ori mai ieftin. O să stăm un pic cafeca, o să oprim filmarea un pic aici, să stăm un pic cafeca să facem niște bani. Hai că am venit înapoi. Oleu, ăsta o să fie, cred că, puțin mai bunuleț. Dar cine? Cred că nici, nu. Pe acel unitate centrală nu are nici măcar recire la procesor. O să știe și mama, că am zis. Deci hai să facem acum. Ăsta o să fie de vreo 10 dolari. Așa. Hai să cumpărăm ceva mai scump. Pe asta o să meargă Roblox-ul mai bine. Asta e deja pe o să dar știe și bunica. Vai de steaua lui. Nu 21, că nu am bani. Și nici... O să-mi bani de placa video. Hai să mai facem niște... No. Și... ventilatoare cumpărăm 4. Nu 41. 4. 4. 4. Așteptați un pic. Bătăm. Și nu, să nu se încălzească. Să nu se încălzească. A, deja nu mai am spațiu. Minunat. Ne ducem acasă. Hai să mai facem un PC. De data asta nu știu dacă o să... Asta, hai să zicem, mai merge un joc. Dar nici Forza Horizon. Că deja la Forza Horizon abia că duce laptopul meu. Asta o să ducă. Bine, acum o să ducă un pic, nu prea mult. Acum... Ventilatorul meu atinge ceva. Nu știu ce. Ventilatoare avem două. Că abia că dă trage unul aer și abia că scoate unul aer. Nu o să mai ține foarte lung acest episod, că deja se încălzește laptop. Și de ce se încălzește de la un joc atât de slab? Asta e și mai cost.
să nu ne cânuim degeaba. Da, podium. Ce mai facem noi unul dacă deci nu avem? Hai să le vindem pe primul. Sper să, dacă îl vindem. Ok. Să arată, hai să... O să închidem episodul în câteva secunde. Deja ăsta e mai bun. O să închidem episodul acum pentru că laptopul deja... Uite că ne arată și aici în colț că are toate. Are destul. Are și aici în colțul. Aici unde am cusorul. Ne arată că o să ia și foc. Corect. Gata. Închidem aici episodul. Eu am fost Alex. Ne vedem în următorul episod. Pa, pa!